fraților și pa. Asta e geaca mea. Și din momentul de față, uitați-vă, eu plec la grădina zoologică. Și uite acest ursule, vrei să îi dăm jos masca? Dacă adun 5.000 de like-uri, îi dăm jos masca de-a. Uite la păpușa mea, îi dăm masca jos. Dacă strângem 5.000 de like-uri, îi dăm la... Cred că am strâns deja 2 like-uri. Deci, cred că am strâns 2 like-uri, mai trebuie încă 160. Anunțuiam vestea bună care mă urmăresc, dar vestea prostă e că am puțini abonați, asta e vestea rea, dar o să se înmulțească sau dacă o să fiți urmăritorilor într-o zi și abonați, măcar unii dintre urmăritori să fiți și abonații mei. Nu știu ce să fac și nu mai postez, dar dacă strâng 5.000 de like-uri, 100 de abonați și nu mai știu eu ce lucruri, da, o să postez foarte multe videoclipuri faine, deci asta aștept. Să văd cum fac. Pe ea cheamă Exi, vă cunoașteți. Bună! Ok, o te mască, cred că pe Exi, nu? Cred că mulți oameni vor, deci cred că vor strângerea. Și ia că-i dăm lui Exi masca jos, dar nu vreau. Of, Exi, nu există că nu vrei. Uite-i fața lui Exi urâtă. Scrieți-mi în comentarii. Pentru mine nu arată așa rău. Dar are păr foarte gâlcit aici. Ce-a sus. S-a trezit sub plicul genele sub portea aceea, nu e așa frumoasă. Dar o să-și revină curând Exi. Deci am până atunci poartă masca asta de urs. Ce-o mai fi asta? Da, dar își poartă masca Exi. Momentan, așa. Și Exi obosită rău, deci doarme acum, știți. De ce Exi așa? Ok. Mașina mea, ghiciți ce marcă este. Începe cu P. Da, cu P. Începe cu P, oameni